Salut la toți! Bine ați venit cu un nou perfect! Salutare! Ok, e de Moonlight și zine despre canalul tău. Ok, deci am un canal de aproximativ un K abonați. Am 14 ani, sunt din Botoșani, fac până pe gen serii cu Minecraft Survival Games, The Vanishing of the Ethan Carter și mai am câteva serii, dar care nu vin acum în minte. Ok, bun. Te-aș ruga să citești regulile și să fie cam respectate. Fără să construiești pe rare de chestii de blocuri, fără să stai cu cineva în aceeași casă, normal că nu-și gay, n-ai voie să faci casă lângă cineva decât la 150 de blocuri, portalul de nether se combină cu spawnul din nether, dacă ești în ai voie un alt HMP decât în titanie. Serverul HD Gaming Girl sau Alianța Fetelor, pentru că avem fete pe aici. Ok, fără să fugi să spargi de archi, fără să ferme care să pună serverul la multe grab, minimul e pică pe săptămână, cine este în IP este obligat să intre și în UAș. Ok. Poți să te servești din cele două ferme. Da, așa, regula ai să plantezi înapoi, nu? Da. Se pare că dovlești n-au mai rămas pe aici. N-am problemă, îți dau eu unul. Uite, ia de aici. Un dovlecel. Mai dacă l-aș găsi. Da, uite-l. Ok, păi ai vreo locație pe unde vrea să te duci? Un biome? Nu, pe unde ai vrea tu să te duci. De obicei, cam toți s-au dus încolo și încolo și încolo, dar încolo n-a luat-o nimeni. Încolo? Cred că o să mă duc încolo. Ok. Ai voie să spargi deocamdată lemn. Deci, ca să-ți faci resursele. Ok, deci până acolo obligatoriu am nevoie de o barcă. Stai că am și o topurușcă. Bun, fă și mie una. Sau bag un crafting că fac eu. Da, gata. Ai făcut sau... Da. Ok, hai. Am descoperit Cimesa. În caz de vrei te duci pe la Bea și ciordești pe acolo. Că m-aș duce într-o cavană. Îți pare că mai dat cineva de savană, nu știu. Depinde de norocul tău. Ok, ce mama mai bine da? What the fuck? Cum s-a generat mapa aici? Uite acolo un de la... Da, un... porcușori. Oh, what? No. Da, și PvP-ul pe server nu este și la fiecare final de săptămână, adică duminica, Da? va fi un show de PvP între playeri care... stai să se bată. Specialitatea mea. Bun, acum depinde să mai ieșit niște oameni, acum nu știu dacă te vei bate, să zic așa, luna asta sau nu știu cum să zic. Da, nu contează. Mâncarea, da, așa că mi se duce mâncarea. Ia de aici niște de-astea sau și niște morcovi. Mersi, mă. Ia uite-l, mă. Cu filmarea mergem până unde? Până în 5 minute de introducere, adică Da, aici... deja sunt 4 minute și 45 de secunde. Exact, aici închidem introducerea lui domnișorul de Moonlight. Ok, salutare. Sper că o să te înțelegi cu oamenii de acelea din serie și că o să te ți dea. Ok. Baftă.